Hei, salutare lume și bine m-am găsit la un nou episod din Fallout Shelter. O să facem o nouă serie de Fallout Shelter. Da. Aici trebuie să trece peste... Nu o să fie chiar foarte lung, cam vreo 5 minute, 6 minute, cam așa. Dar de tare se ia. Gândiți-vă că ar fi un Fallout gen Terraria. Deci, jocul Fallout propriu zis, Fallout 4, doar că în versiune de aia, gen cum jucați Terraria. Deci se vede așa din partea stângă. Așa era înainte Minecraft-ul, dacă știți. Ce vremește. Nu să facem aici joc. Da, habar n-am cum puii mei o să coboare. Credeți-mă că nu știu cum o să coboare ăștia. Ok. Mai bine un. Mai bine. Eu uite. Am luat bani. Uite, liftul e de fapt acolo. Aha, și acum... Uite asta, living.
Uite, o să facem asta water, nu știu ce, și gata. O să facem acolo. Că de ce nu? Să mergem. What the fuck, man? Așa, perfect. O să-mi iau un cursul. Bă, ești prost. Un fond și... Ești nebun. Great. Bă, asta nu o să ne trebuiască aici, că mai avem una, așa că dăm destul. Bă, da, 20 de minute. Are un fucking milion. Uite, încă una. Ce favoriști tu? Mergi. Living room. Uite, avem aici. Să facem, îți dai seama ce e asta. Asta să văd. Avem un ceva la un de-asta. Ia, unul. Am loc. 100. Alai. Alai. Și... frumos. Outfit. Alai, tati. Încă unul. O pisică! Ce tare! Da, știu. Fii atent. Mie îmi place de fata asta. Deci, uite asta. O să aibă așa. O să aibă îmbrăcăminte. Nu? Uite pisică. Tu o să ai o pisică. Oare pot să-i fac și pe să-i dau același animal? Nu, nu e posibil. Uite, pe ăștia pot să-i fac. Și fii atent. Ăsta și încă unul mai e un preferat al meu. Uite ăsta. Ăsta e șmecher. Uite asta. Ia. Ala-i tot. Am pus o pisică. Uite aici. Stai. Hai, mă. Uite, și la asta i-am pus pisică. Și ne putem grada ceva. La ăsta. Mulțumesc. Și acum hai să dăm update la generator. Hai, mă, n-aș mâncați acolo. A mai venit unul. Tu treci în camera generatoarelor. Hai. Treci. Băi, da, cam atunci cu acest prim episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vom revedea data viitoare. Eu am fost Lucifer și ne vedem data viitoare. Pa, pa!